Bun găsit, dragi prieteni ai Zodiacul, născut în Zodia Berbec sau care aveți ascendentul în Zodia Berbec. Anul 2022 se anunță un an foarte bun. Un an foarte bun pentru toată lumea, dar pentru voi, în mod special, anul vă duce către zona banilor. Aveți un nod nord care vă indică că acel domeniu al vieții voastre vă asigură succesul în multe alte domenii ale vieții dacă îl rezolvați pe acela. Și pentru voi acela este domeniul banilor și al posesiunilor. Dar nu sunt numai banii și posesiunile materiale, mai este și acel tezaur interior pe care îl aveți voi și pe care trebuie să-l dezvoltați sau trebuie să îl folosiți acum, să-l valorificați, să vă valorificați pe voi calitățile pe care le aveți. Și nu uitați că acestea sunt expandate de Marele Jupiter care ne ocrotește în acest an. Dar nu ne ocrotește ca o mămică, nu ne ocrotește, nu pune plăpumica pe noi, ci ne indică niște lucruri pe care trebuie să le facem. Ei bine, aruncați-vă cu curaj în anumite lucruri pe care trebuie să le faceți ca să câștigați banii altfel decât i-ați câștigat până acum. Sunt zone ale voastre în care n-ați avut curaj să vă aruncați și în care acum puteți să vă aruncați. Gândiți-vă că acest mod de a câștiga banii și acest curaj pe care îl aveți de a vă etala personalitatea și calitățile și chiar excentricitățile în modul în care puteți să câștigați banii, vă poate dezvolta o anumită, cum să vă spun eu, vă poate crea o anumită zonă de succes, inclusiv în dragoste. Și să nu vă gândiți neapărat la lucrurile acelea mai puțin bune, că în dragoste contează să ai bani sau nu la asta mă refer. Este o anumită energie pe care o ai în momentul în care îți rezolvi acest domeniu care ține de nodul nord. Este o anumită energie pe care o emani și care poate să-ți atragă sau să-ți facă ca persoana iubită să îți cadă în brațe sau să cazi în brațele unui iubit, pentru că ți-ai emani anumite energii pozitive. Lucrurile pe care vi le spun sunt lucruri care țin de voi și pe care le puteți gestiona într-un anumit fel. Atenție foarte mare la prieteni, pentru că sunt unii prieteni care prin sfaturile lor sau prin intervențiile pe care le fac sau prin sugestiile pe care vi le dau, pot să vă atragă atenția asupra zonei în care procedezi cu curaj sau te arunci în prăpastie. Deci acea limită o puteți verifica sau o puteți identifica, mai bine zis, cu ajutorul prietenilor. Faceți să fie bine și nu uitați, revista Zodiacul v-a pregătit pentru anul 2022 o surpriză. O carte, Zodiacul anului 2022, autor Valerica Grigoraș. Vă așteptăm cu drag. Acolo veți găsi niște amănunte și niște completări la ceea ce am spus eu, în special în domeniul dragostei, al banilor și al sănătății. O să încercăm în cele ce urmează să explicăm aceste aspecte pe care le-am dezbătut pentru fiecare zodie în parte. Aceste trei aspecte foarte importante care, în opinia mea, sunt aspectele cele mai importante cu care ne vom întâlni în anul 2022. Respectiv, această quadratură Saturn-Uranus care continuă, care ne-a ocupat tot anul 2021 și continuă și în anul 2022, conjuncția dintre nodul nord și Uranus și intrarea nodului nord în Taur, care a avut loc la sfârșitul lui decembrie anului 2021. Sunt aspecte care se leagă între ele cumva și care ne conduc către acest viitor, către care ne-a împins cumva acest eveniment, această tragedie care s-a întâmplat în ultimii 2 ani, pentru că anul 2022 trebuie să recunoaștem bine după niște ani crânceni pentru întreaga omenire, această pandemie care ne-a dat viețile peste cap și care pentru unii dintre noi a fost chiar tragedie. Ei bine, această pandemie însă, la nivel mondial,
la nivel mundan, la nivel nu știu cum să-i spunem, este totuși ceva care ne împinge către viitor, pentru că fiecare dintre noi am învățat ceva nou din cauza acestei tragedii. Adică din cauza acestei pandemii, de fapt. Am învățat să facem conferințe online, să facem învățământ online. S-ar fi gândit firmele, de exemplu, să-și lase angajații să lucreze de acasă. Este pe undeva și o apropiere de casă, o apropiere de cămin, o apropiere de familie pe care eu am spus-o acum niște ani de zile. Pe care am spus că omenirea către asta se îndreaptă, către lucru de acasă, lucru în familie, micile întreprinderi de familie. Trecând peste aceasta, planeta Uranus în quadratură cu planeta Saturn face cumva să intre în conflict tradiționalul cu revoluția. Pentru că tradiționalul cu modernul merg cumva așa, într-o liniaritate și într-o chestie firească. Revoluția este cu totul altceva. Și între tradițional și revoluție se dă acum o bătălie. Dacă ne uităm la ce se întâmplă în toată lumea, o să vedem că revoluții sunt și destul de sângeroase și că tradiția este cea care ține foarte mult lucrurile în loc în anumite zone, dar în fiecare dintre noi, și sfătuiesc ascultătorii Zodiacul să încerce să ne solicite analize personale, pentru că sunt niște aspecte destul de importante și care, repet, ne duc către viitor și fiecare trebuie să-și înțeleagă cumva viitorul. Ca să trecem mai departe la celălalt aspect foarte important, respectiv întâlnirea dintre Uranus și Nodul Nord, fiecare dintre noi își va găsi în jurul lunii iulie, își va găsi cumva, iunie-iulie, cam așa, își va găsi rostul lui, calea lui către viitor. Va vedea către ce îl îndeamnă această planetă revoluționară și va vedea care este domeniul, pentru fiecare nativ în parte există alt domeniu în care se întâmplă această bătălie și care este domeniul în care se găsește Saturn, care tinde să țină în loc această revoluție. Pe de altă parte, este foarte important și acest Saturn care ține în loc, pentru că ne ține în loc numai și numai ca să fie sigur că ne-am creat o bază solidă. Deci, luna iunie-iulie este importantă. Este important tot anul să vedem în ce domenii se întâmplă aceste schimbări și aceste îndemnuri către viitor, către a ne debarasa de niște cutume, de niște obiceiuri, poate chiar de niște atașamente. Și ar mai fi intrarea Nodului Nord în zodia Capricorn, în zodia Taur, care ne apleacă cumva mai mult către pragmatism decât am fost până acum, dar începem să ne bucurăm de natură, începem să ne bucurăm de ceva bun, de o mâncare bună, începem să ne bucurăm de un lucru frumos, începem să fim ceva mai harnici și ne bucurăm ceva mai mult de tot ce ne oferă planeta și poate de cele mai frumoase lucruri pe care ni le oferă planeta și pe care într-adevăr ni le oferă natura. Apasă subscribe dacă vrei să fii informat despre activitatea noastră.